Bună, bună, bună tuturor și bine ați venit la casa mea în Cuba și intrați, vă rog. Suntem la sufragerie. Asta este casa noastră și de acum vreau să spun că vă rog să faceți comentarii, să ziceți ce vrei, dar cu respect pentru că aici în Cuba situația este un pic cam greuță și nu există condițiile să fie o casă aranjată, oricum eu nici nu am aranjat nimic, totul este la locul lor. Vedeți, aici sunt lumini care se folosesc pentru că în momentul actual nici nu avem curent, dar o să fie seara și o să trebuiască să folosim luminile astea care se încarc cu soare. Și asta este sufragerie, vedeți, este o casă chiar foarte micuță. Aici avem o canapeluță, două fotoli, masuța noastră. Mereu ne-a plăcut acest stil așa cu materialele care sunt un pic așa mai naturale. Nu poate să lipsească pozele noastre de când suntem de copilaj. Mama cu fratele meu, eu și fratele meu la 15 ani. Și pe partea asta este măsuța noastră de la televizor. Nimic nou, televizorul și pozele și tot ce este într-o casă normală. Continuăm și pe această parte avem un hol micuț și de aici, de acest hol, ne ducem la dormitoare și la baia. Începem cu dormitorul mamei mele, dar nu mai este dormitorul mamei mele pentru că acest dormitor este foarte călduros pentru că da soare toată ziua, aproape toată ziua, și atunci, cum nu mai suntem noi aici în casă, nu mai sunt nici eu, nici fratele meu, ea s-a mutat la dormitorul nostru și atunci, cum aici vine curent la orice ora zilei și inclusiv noaptea, uneori lumea trebuie să se trezească să spele haine și atunci mama a pus astea aici, ață, să pună haine când spală pentru că nu poate să lasă afară. Cum știți, se mai fură și aici dacă lăsăm haine afară noaptea. Și este un dormitor normal, aici este patul, aici avem albumul meu de poze de la 15 ani și avem haine acolo, bagajele mele, ventilatoare și ceva foarte interesant, veniți aici, o mașină de cusut de anul nu știu care. O să întreb pe mama de ce an are această mașină de cusut și o să pun aici lângă mine, dar este mașina de cusut mamei mele, încă funcționează fără nicio problemă și este mașina noastră, mașina de cusut aici în casa noastră. Și continuăm pe partea aceasta și ajungem acum la baia. Este o baia normală. Aici este baia noastră cu wc, chiuveta. Chiuveta asta are această hârtie. Chiuveta nu era cea, dar era într-o stare un pic cam proastă, dar evident nu avem cum să punem faianță, nici nimic. Și ultima dată când a venit fratele meu, a reușit să schimbe. A venit din România cu această hârtie și au pus hârtie pe aici, pe chiuveta. Și s-a schimbat și chiuveta și este mult mai bine acum, dar este o baia normală, prosoapele, o baia ca oricare baia. Și venim aici, în camera, aici este verișoara mea, care sigur se vede în oglinda, ea este cea din
camera, sigur nu înțelege, adică ea nu înțelege nimic ce zic eu acum. Și acum este dormitorul meu, fostul dormitorul meu, acum este dormitorul mamei mele. Și mama, cum am venit și eu aici, a scos așa asta lenjerie de pat mai drăguță, pentru că știți cum este. Și acesta este dormitorul meu, era dormitorul meu, acolo are mama gențile, tot este pus acolo. Aici avem mașina de spălat, pentru că era singurul loc care se putea pune mașina de spălat să fie cu instalație de apă cât de cât ușoară de făcut și nu avem alt loc. Și aici avem acest aranjament care am făcut eu în perioada în care eu eram foarte creativă și făceam foarte multe lucruri. Am adunat foarte multe din asta de vin și am făcut acest aranjament. Pe partea acesta avem și o vacă afară, avem priveliște la abaci. Și asta tot așa la fel, am făcut acest aranjament, era mult mai încărcat, aveam de toate avea aici. Și tot l-am făcut eu, aceste pătrați de dulapioare, pătrați de lemn, cu ce am găsit și am dat bunicului meu și el mi-a făcut, pentru că eu aveam această idee în cap și este un aranjament de când eram eu foarte mică. Aici este laptopul, care era laptopul meu, eu l-am cumpărat, adică eu l-am cumpărat eu. Mama mi-a cumpărat acest laptop când am început facultatea aici în Cuba și evident am lăsat când am plecat. Este tableta mamei mele, care i-am adus eu ultima dată când am venit, și telefonul mamei mele. Și avem aici cărți care am adus eu, sunt lucrurile mele și documente, multe documente. Pe partea aceasta este dulapul, care este un dulap normal, dar nu sunt ușile și este așa cu o perdea. Și pe partea asta avem mica noastră bibliotecă. Avem mai multe cărți, dar sunt sus și sunt mai multe cărți de copilaj. Avem aici dicționare, mereu am avut dicționare de când eram mici. Citeam și căutam, mereu am avut asta. Și mai multe cărți care avem aici în casă și mai multe aranjamente care am eu de când eram mai mică și făceam asta, care l-am făcut un cactus de material de cu un tricou, cred că am făcut acest cactus și această mână să punem în ele și altceva care am făcut cu o mănuță și ciment. Calendarul care nu poate să lipsească. Și continuăm și mergem la bucătăria. Această bucătărie este o bucătărie normală, ca oricare bucătărie, are masa, scaunele, frigidere și tot la fel aici. Nu aveam cum să schimbăm faianța sau facem aici nou și tot s-a pus la fel. Acest material care este lipit, avem aragaz de inducție care este de foarte mult timp aici și acest aragaz de gaze, nu mai este gaze, în fine, majoritatea timpului se gătește cu carbon pentru că nu mai este gaze, dar în fine. Și ce nu poate să lipsească într-o casă cubaneză este această oală pentru orez, pentru că mâncam foarte mult orez. Și de aici, de la bucătărie, mergem la curtea mamei mele și veniți aici, este cel mai frumos loc
este cea mai frumoasă parte a casei și așa se vede curtea mamei mele. Are foarte, foarte, foarte multe plante, are așa asta planta care este superba și este foarte rară. Este pusă într-un cocos și aici sunt plantele de toate feluri. Pe acolo, vedeți acolo, care are foarte multe plante puse, în general cactus și suculente, nu știu dacă se zice așa și în limba română. Și acolo unde sunt puse cactus și suculente, era o casuță pentru porci, dar din păcate nu mai avem porci aici în casa, pentru că nu se mai poate. În primul rând, nu mai este mâncare atât de multă să crească un porc și în al doilea rând, dacă avem un porc, și în al doilea rând, dacă avem un porc, nu avem cum să le ținem undeva pentru că nu există curent atât de puternică să înghețe carne și nu se poate crește un porc acum. Și cam așa se vede curtea mamei mele. Și cam așa se vede casa noastră. Și până aici videoclipul cred că este cam scurt. Așa se vede casa, așa este o casa cubaneză, mai ales casa mea, pentru că nu toate casele sunt la fel, nici nu toată lumea are aceeași lucru în casă. Și până aici videoclipul și sper să vă placă. Cum v-am spus, puteți comenta ce vreți voi, dar evident mereu cu respect, că este foarte, foarte, foarte important. Și eu să citesc toate comentariile voastre, să răspund după ce aveți voi de întrebat și de comentat, eu o să fiu acolo să răspund și respect. Mereu zic asta pentru că este foarte, foarte, foarte important.